În vara lui 1892, Fall River era un oraș industrial în plină dezvoltare. Andrew Jackson Borden, patron de afaceri imobiliare și de terenuri, locuia împreună cu cea de-a doua soție a sa, Abby Duffy Gray Borden, și cele două fiice, Emma și Lizzie Borden. Ce nu știau membrii familiei Borden este că în umbră aștepta cea mai mare tragedie a vieții lor. Bine ați venit pe canalul Dosarele lui Animescu. Eu sunt Animescu și sunt împreună cu Roberta. Și astăzi vă prezentăm cazul fascinant și încă nerezolvat al lui Lizzie Borden. Vom parcurge pas cu pas evenimentele, vom analiza probele și vom explora teoriile, oferindu-vă un tablou cât mai complet și obiectiv. Andrew, deși prosper, era cunoscut pentru natura sa extrem de zgârcită și pentru relațiile tensionate cu membrii familiei. Înaintea petrecerii evenimentului tragic, certurile dintre el și Lizzie se intensificaseră din cauza banilor, inclusiv a unei dispute asupra moștenirii. Aparent, Andrew își dorea să cumpere o casă surorii lui Abby, în loc să facă acest gest pentru fetele sale, Lizzie și Emma, fapt care a dat naștere unei dispute între acestea și mama lor vitregă. Este cunoscut faptul că Lizzie a fost atât de nemulțumită de ideea tatălui său, încât a început să-i spună lui Abby în loc de mamă, Mrs. Borden. Lizzie, în vârstă de 32 de ani, locuia împreună cu părinții, sora ei, dar și o servitoare pe nume Bridget Sullivan, căreia membrii familiei Borden îi spuneau Maggie. În așa zisul tablou al familiei Borden îl vom încadra și pe John V. Morse, fratele reposatei soții a lui Andrew și unchiul celor două fete. Partener de afaceri cu Andrew, Morse vizita casa Borden regulat. Putem spune chiar faptul că locuia într-o oarecare măsură cu aceștia, fiind tot timpul prezent. În dimineața zilei de 4 august, dimineața tragediei, Andrew, sosit acasă după o scurtă ieșire, decide să tragă un pui de somn pe canapeaua din sufragerie, în timp ce Abby se presupune că ar fi plecat de acasă pentru a merge la medic. În casă se aflau Lizzie, care susține că era în curtea reședinței în zona grajdurilor, dar și servitoarea Maggie, care, la fel ca și Andrew, merge în camera ei pentru a se odihni. Liniștea lui Maggie este perturbată în momentul în care aceasta o aude pe Lizzie strigând: "Coboară imediat, tata e mort!" Servitoarea se grăbește în sufragerie și este absolut șocată de ceea ce vede. Trupul lui Andrew a fost găsit pe canapea în aceeași poziție în care acesta dormea, însă cu leziuni inimaginabile în zona capului și constatându-se ulterior că acestuia i-au fost aplicate 11 lovituri de topor, în special în zona feței. Maggie scanează camera cu privirea, însă constată că nu a existat nicio urmă de luptă și, uitându-se la Lizzie, îi observă rochia, citez, albastră și lipsită de pete. O vecină de vis-a-vis, venită din cauza zarvei, este martoră la stadiul absolut deplorabil în care se află trupul lui Andrew. Ea decide să sune imediat autoritățile. Însă, partea și mai șocantă vine atunci când Lizzie susține că sigur a auzit-o pe Abby venind acasă. Aceasta le roagă pe Maggie și pe vecina lor să meargă la etaj să vadă dacă aceasta este acolo. Urcând scările și privind către dormitorul de oaspeți, Maggie observă sub rama patului picioarele lui Abby, care zăcea cu fața în jos pe podea. Se grăbește către trupul acesteia, care, la fel ca și al lui Andrew, a fost mutilat cu brutalitate de către un criminal. Loviturile de topor i-au fost aplicate în zona superioară a craniului, către spatele capului, constatându-se că a fost lovită de aproximativ 15 ori. Nici în cazul lui Abby nu au fost descoperite semne de luptă, acest lucru oferindu-ne un indiciu cu privire la modul în care s-a produs crima. Fie cei doi au fost luați prin surprindere, Andrew dormea, iar Abby probabil a fost poziționată cu spatele la criminal, fie cei doi cunoșteau persoana vinovată și aveau încredere în aceasta. Referitor la rănile celor doi, anatomic vorbind, Andrew prezenta leziuni în zona ochilor și a frunții, sugerând că loviturile au fost aplicate scurt și frontal, fără ezitare. În momentul impactului, craniul lui Andrew s-a spart în bucăți multiple care au afectat organe vitale precum creierul acestuia, ducând la moartea sa imediată. Însă, conform unor surse, Abby era încă în viață când Maggie a găsit-o în dormitorul de oaspeți, dându-și din păcate ultima suflare la scurt timp după ce a fost găsită. Dacă analizăm leziunile lui Abby, au fost sparte zona occipitală, temporală și parietală a craniului, fapt în urma căruia, automat, este lezat creierul și se produce o sângerare extrem de puternică. Acest lucru infirmă teoria că aceasta ar fi fost în viață în momentul în care au găsit-o. În cazul lui Abby, loviturile au fost aplicate din spate, însă, aceasta fiind în picioare și trează la momentul crimei, au fost executate stângaci, lovind partea laterală a capului său.
Lucrul acesta evidențiază și statura criminalului, care nu putea fi foarte înalt, dar și furișarea acestuia în spatele femeii, bazându-se pe elementul de surpriză. Dubla omucidere și maniera în care a fost comisă crima au creat dificultăți în identificarea criminalului, iar ofițerii de poliție sosiți la fața locului au fost oripilați de starea în care se aflau cele două trupuri. Investigatorii le-au preluat pe Lizzie și Maggie pentru interogare, descoperindu-se un scenariu contradictoriu și făcând-o pe Lizzie să devină suspectul principal. Calmul cu care aceasta răspundea anchetatorilor și atitudinea sfidătoare îi oferea tinerei femei o aură suspicioasă, misterioasă, povestea ei fiind neverosimilă. Aceasta susține că își petrecea timpul în curte în jur de ora 9 dimineața, când, uitându-se spre casă, observa ușa de la intrare deschisă. Este foarte important de reținut că în casă și în incinta acesteia se aflau doar Lizzie, Andrew și servitoarea. Mergând să investigheze, Lizzie intră în sufragerie și găsește trupul neînsuflețit al tatălui său, după care strigă după Maggie pentru ajutor. De aici, lucrurile iau o întorsătură ciudată, deoarece Maggie susține în fața autorităților că nu adormise complet atunci când Lizzie a strigat-o. Oare servitoarea a auzit crima? Camera lui Maggie era plasată la ultimul etaj al casei Borden, în mansardă, iar camera în care Abby a fost ucisă se afla direct sub camera servitoarei, fiind imposibil ca aceasta să nu fie auzit o crimă întâmplându-se chiar sub aceasta. Un alt factor care ridică suspiciunea asupra lui Lizzie este modul în care a fost descoperit trupul lui Abby. După descoperirea lui Andrew, Lizzie le trimite pe Maggie și vecina la etaj, susținând că mama ei vitregă a ajuns acasă și este acolo. Crimele nu se puteau produce în același timp, deoarece Abby nu era acasă în momentul uciderii soțului său. Așa că, de ce Lizzie știa unde se află cadavrul mamei ei? Încă un factor incriminatoriu este o rochie pe care Lizzie a ars-o la o zi după crimă, susținând că era pătată de vopsea. Dar și găsirea posibilei arme a crimei, un cap de topor care părea proaspăt spălat, găsit în beciul casei Borden. Putem observa deja numeroasele motive pentru care Lizzie este considerată autoarea crimei. Dar, din pricina statutului său și al familiei sale, publicul și autoritățile au lansat teorii multiple cu privire la acest caz. De-a lungul timpului s-au conturat 3 teorii principale. Prima teorie, Lizzie Borden, autor unic al crimelor. Această teorie susține că Lizzie, înfuriată din cauza deciziilor lui Andrew și dornică de a moșteni averea acestuia, și-a ucis cu sânge rece părinții, devenind nerăbdătoare să înceapă o nouă viață alături de sora ei, Emma. Această teorie are însă câteva goluri. Cum a reușit Lizzie să își ucidă părinții fără să-și păteze rochia de sânge? Cea mai simplă explicație care ne vine tuturor în minte este că s-a schimbat imediat după crimă. Însă, rochiile purtate de către femei pe vremea aceea nu erau atât de ușor de îmbrăcat, iar fereastra de timp dintre cele două omucideri era prea îngustă pentru ca ea să reușească acest lucru, fără a fi prinsă de servitoare. O altă întrebare ar fi, cum a reușit aceasta să scape de arma crimei atât de repede, înainte de sosirea autorităților? Date fiind circumstanțele, aceasta nu ar fi avut suficient timp nici pentru a-și acoperi urmele. A doua teorie ar fi că Lizzie a avut mai mulți complici. Unii specialiști susțin faptul că o asemenea crimă nu poate fi comisă de o singură persoană, date fiind următoarele circumstanțe. După găsirea lui Andrew, Lizzie a strigat-o pe Maggie, iar trupul lui Abby a fost găsit la mai puțin de 5 minute distanță, exact sub camera servitoarei. Lizzie nu putea ajunge atât de repede la etaj fără zgomot și cel mai probabil ar fi fost prinsă de către mama ei vitregă. De aceea se speculează că mezina familiei Borden ar fi fost ajutată de servitoarea familiei, de la uciderea propriu-zisă a părinților până la acoperirea urmelor. Lizzie și-a ucis tatăl, iar Maggie pe Abby, explicându-se și lipsa semnelor de luptă. O a treia teorie îl privește pe John V. Morse, unchiul fetelor Borden. Măcelar de meserie, John avea o dispută cu Andrew din cauza unei afaceri cu vite care tocmai eșuase, dându-i acestuia un motiv pentru a comite crima. Chestionat de către autorități, Morse susține că între orele 9 și 12, la momentul producerii crimei, el vizita o rudă bolnavă împreună cu doctorul orașului. Alibiul pe care și l-a creat acesta a fost repede dezaprobat de anchetatori, deoarece doctorul se afla chiar la locul crimei, analizând cadavrele celor doi soți.
Lui Morse i-ar fi fost ușor să comită crima, având-o pe mezină drept complice, cunoscându-i bine pe cei doi soți și fiind prezent în viețile lor. O nouă teorie ar fi o dublă omucidere eșuată inițial. Conform unui medic local, cu o zi înaintea tragediei, Lizzie a cumpărat o sticlă de otravă și alte diverse obiecte de la farmacie. Această teorie se bazează pe ideea că fata ar fi încercat să-și otrăvească părinții inițial, dar nu a avut succes. Această teorie poate să explice vizita lui Abby la medic, dar și starea de oboseală a lui Andrew din ziua cu pricina. Văzând că planul eșuează, tânăra femeie a cedat nervos și a comis o crimă din pasiune și ură. După procesul în care Lizzie a pledat nevinovată în ciuda dovezilor incriminatorii, aceasta a fost lăsată în libertate, nu doar pentru dovezile puține și nu foarte clare obținute de investigatori, dar și pentru că judecătorii nu considerau o femeie în stare de această crimă odioasă. După cum vă puteți imagina, la scurt timp după moartea soților Borden, Lizzie și Emma și-au cumpărat o casă și un teren într-un cartier foarte bogat din Fall River, cu banii moșteniți de pe urma părinților, cazul lor reprezentând un mister pentru întreaga lume. De peste un secol, cazul Lizzie Borden a generat cărți și cântece precum versul cunoscut Lizzie Borden took an axe, care sună cam așa: Lizzie Borden took an axe, gave her father 40 whacks. When she saw what she had done, gave her mother 41. Vers recitat de localnicii din Fall River, în special de către copii. Casa Borden a devenit o atracție turistică pentru pasionații de true crime, dar și hotspot pentru pasionații de paranormal, fiind investigată pentru întâmplările inexplicabile și aliura fantomatică a clădirii. Acest caz continuă să fie studiat nu doar de către pasionații de true crime, dar și de către oameni ai legii determinați să dezlege cazul sute de ani mai târziu. Cam atât a fost și cu cazul lui Lizzie Borden. Dacă vă place acest gen de content, ne puteți lăsa în comentarii și alte cazuri despre care să vorbim. Și nu uita, dacă acest clip trece de 1000 de like-uri, unul dintre voi va câștiga 100 de lei dacă este abonat și a lăsat un comentariu. Animescu și Roberta am fost, pe data viitoare.